Salutare și bine ați venit la un nou episod din această serie de incursiuni în învățăturile spirituale și filozofice ale lui Bhagavan și Ramana Maharshi. În acest episod vom vorbi despre paragraful 7 al operei Nanyar, Cine sunt eu? Am văzut că în paragrafele anterioare, de fapt Bhagavan a început a început această operă vorbind despre fericire, despre faptul că cu toții ne dorim această fericire, despre faptul că în spatele oricărei acțiuni sau dorințe pe care le putem avea se află dorința de fericire și că pentru a obține acea fericire care este adevărata noastră natură, este necesar a ne cunoaște pe noi înșine, iar pentru a ne cunoaște pe noi înșine, calea principală este numai investigarea de sine, Atma Vichara. Apoi, în paragrafele următoare, Bhagavan a vorbit despre acele lucruri cu care ne identificăm în mod uzual, dar care nu sunt noi, cum ar fi corpul și toți constituenții, mintea, voința, etc. Iar apoi a continuat să vorbească despre natura ego-ului, despre natura minții, despre cum faptul că ego creează această lume, că ego ia trupul pe care îl creează, îl ia drept sine însuși și apoi prin organele de simț al acelui trup percepe lumea pe care o vedem în exterior. Iar în paragraful 6, despre care am vorbit în episodul precedent, Bhagavan a început să vorbească despre practica investigării de sine, Atma Vichara, despre care ar trebui să fie atitudinea noastră în această practică, unde ar trebui să ne îndreptăm atenția și că rezultatul acestei practici, anume anihilarea ego-ului, este moksha sau nirvana sau eliberare și este de asemenea calea spre fericire, este de asemenea modul de a obține acea fericire care este adevărata noastră natură. Sau mai degrabă nu de a obține, ci de a recunoaște că acea fericire, de a recunoaște adevărata noastră natură, de a ne cunoaște așa cum suntem cu adevărat, pentru a recunoaște acea fericire care se află deja în noi înșine. În paragraful de astăzi, în paragraful 7, Bhagavan rezumă oarecum cele spuse în paragrafele anterioare și el începe acest paragraf cu o frază sau o propoziție celebră din învățăturile sale. Yatartha mai uladu Atma Swarupa Mondre. Ceea ce există cu adevărat este numai Atma Swarupa. Voi citi acum textul paragrafului, iar apoi îl vom despacheta împreună. Paragraful 7 spune așa: ceea ce există cu adevărat este numai Atma Swarupa, adică propria formă sau adevărata natură a sine însuși. Lumea, sufletul și Dumnezeu sunt kalpana egal, adică închipuiri, imaginații, creații mentale, iluzii sau suprapuneri iluzorii, precum argintul iluzoriu dintr-o scoică. Acestea trei apar simultan și dispar simultan. Numai Swarupa este lumea. Numai Swarupa este eu, adică ego sau sufletul. Numai Swarupa este Dumnezeu. Totul este Shiva Swarupa, propria formă sau adevărata natură a lui Shiva, adică întregul infinit care este sine însuși. Așadar, vedem că Bhagavan rezumă în acest paragraf concluziile doctrinei sale metafizice și, de fapt, concluziile investigării de sine, concluzia sau finalul practicii investigării de sine. De ce vorbește Bhagavan despre eu, lume și Dumnezeu? Deoarece acestea sunt atunci când acestea trei, după cum spune Bhagavan în acest paragraf, apar și dispar simultan. Cum așa? Ei bine, atunci când noi ne identificăm pe noi înșine cu un trup, sau în acel moment în care suntem într-o stare de ego, adică de eu, de identificarea a sine însuși cu o anumită persoană, în acel moment, după cum a explicat Bhagavan, apare și lumea. Și odată cu apariția lumii poate apărea și conceptul de Dumnezeu.
Adică vedem această lume care este creată și ne imaginăm că această lume a fost creată de Dumnezeu. Să încercăm să dăm o teorie asupra creației lumii, iar o teorie, bineînțeles, foarte, foarte răspândită este aceea că Dumnezeu a creat lumea, astfel că ideea de Dumnezeu apare odată cu eu, adică cu ego, și odată cu lumea. De aceea spune Bhagavan că ele apar simultan și dispar simultan. Vedem că în starea de somn profund, atunci când nu există ego și când nu există o lume și când nu suntem identificați cu o persoană sau cu un trup, atunci nici Dumnezeu, nici conceptul de Dumnezeu nu există. Deci acesta este motivul pentru care Bhagavan spune că acestea trei apar și dispar simultan. Nu numai asta, dar spune și că acestea trei sunt kalpana egală, adică închipuiri, creații iluzorii. Deja Bhagavan a explicat despre lume și ego. Bineînțeles, lumea apare doar aceasta este învățătura lui Bhagavan. Lumea apare doar atunci când noi o percepem. Ea este complet dependentă de percepția noastră asupra ei. Iar din acest punct de vedere, din acest motiv, lumea este doar o creație iluzorie. Ea nu există fără ca noi să o percepem. La fel cum în starea de somn profund, deoarece nu percepem o lume, din acel motiv lumea nu apare, ea nu există, practic. Ego, însuși, nu este decât o cunoaștere iluzorie asupra noi înșine, vis-a-vis de noi înșine. Astfel că dacă noi ne investigăm și ne întoarcem atenția către noi înșine, acest ego va dispărea, deoarece el nefiind decât o conștiință eronată, decât o cunoaștere eronată, astfel încât, așadar, și acesta este o iluzie. Iar conceptul de Dumnezeu, care este doar o idee pe care noi avem, căreia, bineînțeles, putem să-i dăm un nume și o formă, este de asemenea un obiect pe care îl percepem atunci când ne identificăm pe noi înșine cu un trup. Astfel că și acest concept de Dumnezeu care apare și dispare este de asemenea iluzoriu. Această idee, ca să-i spun așa, este răspândită în filozofia indiană. Ea apare și în Bhagavad Gita, în capitolul 2, versetul 16 din Bhagavad Gita. Krishna îi spune lui Arjuna că nu există, că pentru ceea ce nu există, nu există ființă, iar pentru ceea ce există, nu există ceea ce se cheamă neființă. Adică Krishna vrea să spună că dacă un lucru există la un moment dat, iar în alt moment nu există, acel lucru nu există nici măcar când pare să existe. Pentru că, după cum a spus Krishna, ceea ce există cu adevărat nu are parte de neființă, astfel încât ceea ce există cu adevărat trebuie să existe constant. Iar dacă un lucru pare să existe la un moment dat, iar apoi nu mai există, acel lucru nu exista nici măcar când părea să existe. Așadar, singurul lucru care este constant, care are continuă parte de ființă, de existență, ca să spun așa, este propria noastră conștiință de sine. Ne cunoaștem pe noi înșine ca fiind eu în starea de veche, ne cunoaștem pe noi înșine ca fiind eu în starea de vis, existăm și suntem conștienți chiar și în starea de somn profund. Deoarece dacă nu am fi existat și nu am fi fost conștienți în această stare de somn profund, nu am putea fi nici măcar conștienți de existența unei stări, cum e starea de somn profund. Astfel că experiența noastră ar consta numai într-o serie nesfârșită de stări de veche și stări de vis. Pe când noi putem recunoaște clar că a existat o pauză între acestea, anume o stare în care nu eram conștienți de nimic altceva. Ei bine, ca să putem fi conștienți de existența unei asemenea stări, asta implică faptul că noi existam și eram conștienți în acea stare. Astfel că singurul lucru care
există constant în cele trei stări este propria noastră conștiință de sine, conștiința aceea pură eu sunt. Acea conștiință pură eu sunt este aceeași conștiință care în această este aceeași conștiință pură care în starea de veche și în starea de vis este amestecată cu un adaos, astfel că devine ego, numai că ego nu este decât o împletire a acestei conștiințe pure cu ceva iluzorie, astfel că conștiința pură este baza atât în starea de veche cât și în starea de vis și, bineînțeles, în starea de somn profund. Apariția sau dispariția ego-ului nu întinează această conștiință pură, asta încerc să spun. Deci Bhagavan spune așa: lumea, sufletul și Dumnezeu sunt calpene egal, precum argintul iluzoriu dintr-o scoică. Acestea trei apar simultan și dispar simultan. Apoi vine și spune: numai Swarupa este lumea, numai Swarupa este eu, numai Swarupa este Dumnezeu. Swarupa aici însemnând adevărata noastră natură. Cineva ar putea veni și să obiecteze: stai puțin, cum adică dacă toate aceste lucruri sunt iluzorii și dacă Swarupa este adevărata noastră natură care nu este iluzorie, este singurul lucru real și care există constant, atunci cum se poate ca lumea care este iluzoriu să fie Swarupa, ca ego care este iluzoriu să fie Swarupa și ca Dumnezeu care este din nou iluzoriu să fie Swarupa? Se poate în același fel în care șarpele iluzoriu, despre care am vorbit în discuțiile anterioare, există pe baza a ceva real, pe baza funii care este reală. Aceasta este analogia șarpelui iluzoriu. Dacă mergem într-o pădure la înserat unde lumina este foarte neclară, putem să confundăm o funie care se află pe jos cu un șarpe. Astfel încât în această analogie șarpele nu este decât o iluzie care există pe baza funiei. El nu are existență deloc, iar aparența sa iluzorie depinde întru totul de existența funiei, de baza care este reală. Exact în același fel, toate acestea trei, lumea, ego și Dumnezeu, sunt de fapt Swarupa. Pentru că Swarupa, adevărata noastră conștiință de sine, este ceea ce permite ca iluzia lumii să apară. Pentru că noi percepem lumea prin conștiință, deoarece suntem conștienți. Astfel că tot conștiința stă la baza apariției lumii. La fel, ego. Ego nu este decât o conștiință iluzorie care apare în starea de veche și în starea de vis. Dar această conștiință iluzorie apare pe baza adevăratei noastre conștiințe, care este de forma eu sunt, pe când ego este de forma eu sunt acest trup. Astfel încât acea conștiință eu sunt este conținută chiar și în ego, care este conștiința de forma eu sunt acest trup sau eu sunt această persoană. Deci chiar și acest ego există pe baza adevăratei noastre naturi, pe baza conștiinței pure, pe baza Swarupa. La fel și Dumnezeu. Bhagavan spune că, de fapt, Dumnezeu, adevăratul Dumnezeu este acela ce strălucește în inima noastră. Nu este acel concept exterior. Însă, deoarece în starea de veche și în starea de vis, necunoscând adevărata noastră natură și simțindu-ne limitați, noi proiectăm această natură infinită de Dumnezeu, atotputernică, atot binevoitoare, atot cunoscătoare, etc., ca un concept exterior. Dar Bhagavan spune, de fapt, că Dumnezeu este acea conștiință pură din inima noastră, astfel încât, dacă ne întoarcem atenția către noi înșine, putem vedea pe adevăratul Dumnezeu, cel care este înscăunat după cum spune Bhagavan în alt vers, în peștera inimii, adică în adevărata noastră natură, în adevărata noastră conștiință de sine. Deci chiar și Dumnezeu este Swarupa, de fapt. Adevăratul sens al lui Dumnezeu este Swarupa, este propria noastră conștiință de sine, acela este Dumnezeu. Bhagavan a mai spus și în alt context că
mintea care este întoarsă spre exterior este ego, iar mintea care este întoarsă spre interior, care se dizolvă în ea însăși, este Dumnezeu. Deci, totul este o chestiune de atenție. Dacă ne alegem să ne menținem atenția în exterior, atunci rămânem într-o stare de ego. Dacă alegem să ne întoarcem atenția către noi înșine, atunci acest ego se dizolvă, iar ceea ce rămâne este adevărata noastră natură a sine însuși, care este Dumnezeu. De asta Bhagavan vine și încheie spunând: totul este Shiva Swarupa, propria formă sau adevărata natura lui Shiva, întregul infinit care este sine însuși. Aici Shiva este folosit nu în sensul de zeu personal, de zeul Shiva, ci în sensul de Brahman, în sensul de întreg infinit, în sensul de Dumnezeu non-personal, de absolut. Iar acel absolut, acel întreg infinit este adevărata noastră natură, pe care o putem vedea întorcându-ne atenția către noi înșine și cunoscând ceea ce suntem cu adevărat. Asta este ceea ce spune Bhagavan în acest paragraf. Om Namo Bhagavate Shri Arunachala Ramanaya. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă aștept cu drag în următoarele episoade.